A doua zi de retreat a început cu o priveliște de poveste. Ne-am trezit în liniște, cu aer curat. După micul dejun, am ieșit afară pentru gimnastica Qigong, unde am făcut mișcări lente, conștiente, care trezesc energia corpului și aduc echilibru între minte și suflet. Fiecare respirație ne ancora mai mult în prezent, iar fiecare gest ne umplea de vitalitate. Ne-am distrat, am râs și am savurat momentele simple ale dimineții. Apoi ne-am îmbrăcat și am pornit cu toții spre vulcanii noroioși. Drumul a fost plin de glow, dar pentru noi asta a fost doar o aventură în plus. Nimic nu ne-a oprit, ba chiar ne-a dat mai multă energie. Ajunși acolo am rămas uimiți de frumusețea locului, am simțit puterea pământului și vibrația care ne-au încărcat cu energie pură. La întoarcere am luat prânzul și ne-am odihnit puțin, iar seara ne-am reunit pentru o nouă sesiune cu domnul Sergiu Poșcai. Am vorbit despre sinergie, apoi afară, sub cerul liber, am aprins focul, iar cei care au dorit au primit inițieri în cosmoenergie într-o atmosferă cu adevărat magică. Seara s-a încheiat cu liniște, recunoștință și câteva informații valoroase pe care cei inițiați și le-au notat. O zi plină de descoperiri, transformare și conexiune profundă.